eu sunt Ana Maria și bine ați revenit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi o să merg în excursie cu colegii mei de clasă, o să mergem la Vatra Dornei și în 10 minute o să plec de acasă, la gară, pentru că mergem cu trenul. Eu n-am fost în viața mea cu trenul, știu, asta e ciudat, pentru că am gara foarte aproape de casă și pot să mă duc când vreau cu trenul, dar nu am făcut asta, nu știu de ce. Aici am bagajul, da, am o grămadă de cărat. Și când ne dăm jos din tren, avem vreo 2 km până la cazare și nu știu cum o să car eu dita mai bagajul, dar sper să reușesc. Și acum haideți să mă încalț și să-l așteptăm pe tata să vină să mă ia să mă ducă la gară. Avem o mică problemă. Colegii mei deja sunt acolo și este 9:30 și eu de-abia o să mă pornesc de acasă la 9:30. Ei mă așteptă pe mine, eu sunt ultima. Deci trebuie să mă grăbesc cumva, habar n-am cum, pentru că tata de-abia s-a pornit spre casă, pentru că el e la muncă. Așa că, da, trebuie să mă încalț repede și să ies din casă. O să ne vedem deja la gară. Am ajuns la gară și sunt aici cu Mariana. Așa, și așteptăm trenul. Înăuntru e prea cald și nu intru. Și da, m-am grăbit degeaba pentru că acum așteptăm un coleg. Am urcat în tren. Mariana e aici. 64. Am ajuns în stație la Verești și acum trebuie să căutăm un autobuz sau un tren ca să mergem la Suceava. Like! Am ajuns în Verești, la prima stație și după cred că mergem în Suceava cu un tren și da, fetele dansează. Mai avem de așteptat cred că o oră și mergem la Suceava și de la Suceava la Vatra Dornei. Am ajuns la Suceava și facem o pauză de mâncare. Așteptăm trenul către Vatra Dornei. Avem vreo 2 ore de așteptat și e mare plictiseală, așa că mâncăm. Imediat intrăm în tren. Trenul.
urcat în tren și în 2 ore ajungem la Vatra Dornei. Suntem în tunel. Suntem în tunel, Vatra Dornei. Hello. Am ajuns la cazare și acum ne uităm pe aici. Avem aici un foișor. Vreau să vă prezint camera. Noi suntem în camera 1. Da, e o cameră simplă. Dar noi nu o să stăm prea mult în camera aceasta pentru că noi mai mult mergem să vizităm, să ne plimbăm. Nu știu, avem un pat, niște geamuri, baia. Hai să văd. Baia normală, duș, civetă, foarte drăguț. Eu. E ok și baia. Da, cam așa e camera. Hello! Noi acum trebuie să ne schimbăm pentru că vrem să mergem în oraș să mâncăm ceva, pentru că am mâncat doar de dimineață înainte să plec cu trenul și atât. N-am mâncat aproape nimic. Ne vedem după ce sunt gata îmbrăcată și mergem să mâncăm. Schimbare de plan. M-am schimbat doar de pantaloni. Și mergem afară să facem grătar pentru că e deja târziu, să mergem în oraș. Și da, oricum vreau să facem grătar, așa că haideți afară să facem grătar. Am ieșit afară și aceasta este cazarea. Nouă ne place. Acum așteptăm să facem grătarul pentru că ne este foame. Trage fusta mai jos. Hela. Între timp, prieteni, eu am intrat în casă pentru că mă doare puțin capul, pentru că cred că am stat azi în căldură sau nu știu de ce mă doare. Ei sunt afară, încă fac grătar. Este ora 11 și 11 minute. Și da, aștept să termine să mănânc și nu știu, cred că mă pun la somn că nu mai pot aici. Azi a fost prea mult pentru mine. Am stat o grămadă la tren pentru că
Dacă celălalt tren a fost plin și n-am putut intra, da, a fost foarte complicat, dar am ajuns cu bine. Asta e bun. Deci, da, nu știu dacă o să mai filmez mai târziu, dar să vedem. Dacă nu, o să ne vedem mâine dimineață. Bună dimineața! Este a doua zi, ne-am trezit, este ora aproape 10. Aseară m-am culcat pe la 3, pe la 1 noaptea ne-am jucat Faci Ascunselea. A fost distractiv, numai că acum afară plouă, adică nu știu dacă mai plouă, dar a plouat toată noaptea și arăta ploaie azi, dar ce să facem? Acum vreau să-mi îndrept părul. Mi-am pus placa acolo și vreau să-mi îndrept părul și să mă machiez, m-am îmbrăcat deja. Dar cred că când ies afară o să-mi iau ori o bluză de training pe mine, ori un anorac mai gros, pentru că, na, dacă începe să plouă, e nasol. Așa că, da, acum cred că mergem să mâncăm ceva, nu știu, aici. Haideți să vă arăt cum e afară. Aici am făcut noi grătar. Se vede foarte frumos. Se vede că a plouat. Dar e destul de frumos. O să vă pun un timelapse dacă vreți aici. Da, n-am reușit să mă îmbrac, să mă machez și am ieșit afară. Și am ieșit să mâncăm. Pentru că toată lumea s-a grăbit și eu n-am mai reușit să fac nimica. Doar m-am îmbrăcat cu ce am prins și am ieșit. Da. Sper că mâncăm și mergem în cameră, că e nașpa. Am venit la restaurant să mâncăm și așteptăm mâncarea. Mi-am luat o omletă și sper să nu uit să o filmez. A venit și mâncarea, omletă. O salată. Poftă bună! A venit și desertul, clătite. Sper să fie bune, pentru că omleta nu chiar așa de tare mi-a plăcut, dar am mâncat jumate. Presupun că vine vreo. Și după ce mâncăm, mergem la Lidl să facem cumpărături. Am mâncat și acum mergem la Lidl să facem ceva cumpărături pentru de seară, ca să facem grătar. Ne-a prins ploaia. Ei, mac. Ne-a prins ploaia. Super. Apas tare. Efectiv, îs lioarcă deja. Și mai avem o grămadă până la cazare. Dar sper când intrăm în Lidl să se oprească ploaia. Oh my God. Facem duș. No problem. Mamă, cum arăt. Bine. Forță. Hai, am ajuns la Lidl. Oh my God. Am intrat în Lidl, sunt ghearcă. Arăt oribil. De aștept să ajung la cazare să mă usuc. Să ne luăm apă. Eu să-mi iau o apă din asta. Să am în cazare. Și o sticlă de asta pentru când plec acasă să am la mine apă, pentru că eu nu prea beau așa multă apă, dar na.
fete. 3 de strambă. Și mi-a luat 3. Aia. Bani de grătar și ori mai. Fiecare cu coșul lui. Mergem la casă să plătim și mergem la cazare și sper să nu mai plouă, că e nasol. Am ieșit de la Lidl, am făcut cumpărături și acum mergem spre cazare, nu mai plouă. Nu știu dacă v-am spus, dar noi am ajuns la cazare, m-am schimbat. Nu se vede, am o pereche de blugi negri rupți și tricoul ăsta. Vreau să-mi îndrept părul pentru că îi ud, să mi-l îndrept. Și vreau să mă machiez. Și m-am gândit să vă fac un time-lapse cum mă machiez eu, pentru că nu știu vlogul ăsta cât de lung va fi, așa că vă pun și un time-lapse cum mă machiez. Am terminat să fac machiajul. Și am făcut un machiaj natural, cum îl fac eu mereu. Acum mai trebuie să-mi îndrept părul. Încă e puțin umed, dar e ok. Și da, îl îndrept și cred că este afară, nu știu, habar n-am. Ne revedem după ce îmi îndrept părul, să vă arăt rezultatul. Eu sunt gata, m-am îmbrăcat. M-am îmbrăcat pe parcă să vă arăt și vouă. Ținuta mea. Blugi, tricou, am dreptat părul, am făcut machiajul, cam așa de dată. E ok. Am și Mariana în cameră. Și acum cred că mergem pe afară. Ok, eu deja mi-am strâns câteva bagaje să fiu pregătită pentru mâine, că plecăm, din păcate. Și azi când am ieșit și am mâncat de dimineață, mi-am luat un slime. Și acum mergem afară. Așa arată slime-ul. Nu-i din ăla care se întinde, dar e fain. Deci am fost ieșit afară și ne-am plictisit. Și eu cu Mariana și Delia am decis să mergem în parc, să ne mai cumpărăm ceva și să ne plimbăm. Pentru că, de ce nu? Bate vântul și s-ar putea să ne prindă din nou ploaia, pentru că e cam înnorat. Dar sper că nu. Și am ajuns aproape de parc. Și acum mergem să luăm ceva suveniruri, cred. Mi-am luat 3 pachete din astea pocnitoare să îi sperii pe colegi, dar nu prea pocnesc tare. Și acum o să mai mergem la niște suveniruri, ceva să mai vedem, poate ne mai luăm ceva, ne plimbăm prin parc. Și da, poate vedem veverițe de data asta, că văd când plouă. Ne-am reîntors aici de unde am plecat de dimineață. Nu știu. Eu din aia. Am fost la suveniruri și ghiciți ce mi-am luat. Un inel. De mult vreau să-mi iau așa ceva. Și am găsit ce mi-am luat.
Au trecut vreo câteva ore de când am filmat ultima oară. Am stat pe afară, am mâncat semințe, am ascultat muzică și acum facem grătar. Eu cu Mariana ne dăm în leagăn. Și da, o să mâncăm, mai stăm, ascultăm muzică și mâine mergem acasă, din păcate. Astăzi a fost așa o zi mai light pentru că a plouat și nu prea aveam unde să mergem. Așa că, da. Cred că arde focul la bec, noi tot mâncăm. Este seara, am mâncat și trebuie să mă schimb în pijamale, mă culc și mâine dimineața ne pornim spre casă. A fost o vacanță destul de ok. Noi ne revedem mâine, cred, când plecăm spre casă. Bună dimineața! Astăzi este a treia zi și trebuie să mergem acasă. Este ora 8 și 13 minute. Ne-am trezit. O să mă duc la baie, mă îmbrac. Ne-am pregătit și bagajele pe aici, nu știu dacă se văd. Să trezi și Mariana. Afară e bine. Sper să nu ploaie din nou. De aștept să ajung acasă. Mi-e dor de casă. A fost fain și aici, dar tot mai bine e acasă. Așa că noi ne revedem, cred că deja când plecăm sau nu știu, o să vedem. M-am schimbat, nu știu dacă se vede, pantaloni de training și tricoul ăsta verde, pentru ca să fie comod pe tren. Și acum eu cu Mariana am vrut să comandăm ceva, dar comanda se face de la 10:30 și nu avem timp, pentru că la 11:30, 12, nu știu când, o să plecăm și nu știu dacă mai avem timp să mâncăm. Până vine comanda, până mâncăm. Așa că o să mâncăm ceva brioșe și un croissant și ne ajunge. Până la urmă am dat comandă la pizza, unde am fost ieri la restaurantul ăla. Și asta este, dacă ajungem mai târziu și nu avem timp, o luăm cu noi, nu știu. Vedem noi ce facem. Dar sper să ajungă la timp, că ne este foame la toți. Și nu vrem să mergem cu stomacul gol pe tren. Am mâncat eu brioșa aia, dar în fine. Ne-a venit comanda pizza. Deci o să mâncăm în cameră pentru că afară e destul de frig și aici pe terasă nu avem chef. Așa că o să mâncăm în cameră și apoi mergem la tren. Am pregătit toate bagajele, suntem gata. Mai avem câteva minute și plecăm. Acum și este. Mai avem câteva minute și plecăm. Acum și este 12. Și mergem acasă. Sincer, îmi este puțin dor de casă. Mi-a plăcut mult aici, atmosfera, aerul top. A scăpat de bagajul meu. Am ajuns la gara și așteptăm trenul.
urcat în sfârșit în tren și mergem spre casă. Mai avem puțin și ajungem la Verești și de acolo luăm alt tren și ajungem acasă și o să închei imediat vlogul. Acum urcăm în tren. Da, pula. În tren și acum mergem spre casă. Am urcat în mașină și acum mă duc spre casă și cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut, sper că a ieșit destul de interesant. Mariana s-a dus acasă, ceilalți s-au dus acasă. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să puneți un like, să vă abonați și cam atât. Pa!